Bun găsit, prieteni ai sportului, este Derby de România. Dinamo Steaua live de pe Național Arena cu mereu ai dumneavoastră Frățică Dobre și Gușter Domozină. Așa este, colegul, bun venit în infernul de pe Național Arena. Zeci de mii de câini roșii latră, scandează numele echipei favorite. Ce, Barcelona? Aha, exact, Barcelona, da. Ciudat, pentru că Dinamo este mai degrabă o Real Fetiș Sevilla a României. Înainte de meci, suporterii celor două echipe au schimbat halbe de bere între ei, un semn de prietenie probabil. Și respect, Gușter Domozină, pentru că halbele au fost servite în cap. Auzim și din Galeria Stelei niște scandări prietenești, ceva cu Dinamo, fructe Dinamo. Fructe? Da, sunt niște fructe cu M, parcă. Mandarine Dinamo? Nu. Mango Dinamo? Nu. Da, exact. Începe meciul, marele derby al României, Dinamo Steaua. Da, pentru Steaua va fi probabil ca o plimbare în parcul Cismigiu sau poate într-un club la o băută cu prietenii. La Tovlevici, ce voleu! 1-0, extraordinar! Incredibil ce bastâr că a prins la Tovlevici. Ce chestie, până acum nici nu știam că joacă. Nu l-ai observat până acum? Nu, sincer, la cât sunt de agitat steliștii, aveam impresia că Steaua joacă cu 11 Mimi Stoica, pentru că Mimi Stoica este al 12-lea, al 13-lea și al 14-lea jucător. Iată acum o lansare! Autogol Dinamo! Da, nu, deci nici nu făceam probleme. 2-0 pentru Steaua. Ce greșeală de amator! Păi nici nu putea fi o greșeală de profesionist, pentru că Dinamo nu are profesioniști. Nu, e clar, Steaua e prea bună pentru acești argazon ai lui Gigi Mulțumescu. Da, e pauză pe Național Arena și cred că în acest moment, pe coridoarele închisorii Jilava duhnește a caviar de oaie și șampanie sfințită. Steluța cea creștină a lui Nea Gigi îi conduce cu 2-0 pe păgânii câini ai lui Borcea / Negoiță. Începe și repriza a doua, dar va fi o formalitate pentru Steaua, sunt sigur de asta. Hop, cum? Opa, gol Dinamo! Ce surpriză! Nu se poate! O secundă, n-am timp acum, zi repede, ce vrei? Nimic important. Am vrut numai să știu dacă nu vrei să-ți aduc niște hârtie igienică. Pentru ce? Păi uite bă, la cum joacă Dinamo, cred că faci pe tine de frică. Ungure, ascultă aici, ești atent? Da. Pa! Dar reveni pe Național Arena acum, penalti pentru Steaua! Bate acest Jean-Claude Van Damme al fotbalului, Lato. Vlevici, hai băiete! No, nu se poate! Penalti ratat, dar din fericire pentru Steaua nu mai este timp. Fluier final și Dinamo Steaua se încheie 1-2. Dar ce se întâmplă la vestiare? Mimi Stoica se ceartă cu un oficial al lui Dinamo. Nu înțeleg. Mimi Stoica este o fire pașnică. Oare ce s-a întâmplat? Iată, le arată semne dinamoviștilor. Un semn cu 6 degete. O fi un semn de pace, prietenie. Sau poate o fi un fuck you mai modern. De 6 ori câte un deget. Câtă delicatețe, ce frumos. Dar vai chiar acum îl avem pe Mimi Stoica în direct. Bună seara, Mimi, și felicitări! Domnul Stoica, vă rog frumos, dar ce e aici? Alo, bă, hai bă, că nu ești la ciurdă, bă, stop!